Am trăit să o văd și basta. Am fost certați azi de către primar, nu de oricine, de către primar, că au îndrăznit copiii să calce pe iarbă în parc. Cum mă să nu poți călca pe iarbă? Dar pentru ce e iarba acolo? Pentru ce e? Ați mirosit vreodată tartan și plastic încins pe la 12.1? Ăștia ne vor copiii gazați, nu sănătoși. În loc să stea pe un petic de iarbă, trebuie să stea pe tartanul ăla la 12, în loc să stea la umbra unui copac pe o talpă de iarbă. Pentru că gazați probabil o fi mai ușor de manipulat, mă gândesc, că sănătoși la minte e mai greu. Cum să nu poți călca pe iarbă? Să se trezească și primarul, poate. Să ne trezim noi ca să trezim și primarii. Doamne, mai